Încă o melodie va veni la masa voastră. Atențiune! Din partea lui Florin pentru Fernando s-a dat 2 milioane. Și pentru Mihaela, să rămână, să-ți dea Dumnezeu fericire. 3 milioane pentru Fernando din partea lui Florina lui Nucuț. Și pentru cumnatul tău. Deci sistemul ăsta adă muiere o bere. Sol major. Sol major. Pentru Paula! Pentru Balaș, să aibă noroc din partea lui Florin. Pentru domnul Petrică de la Sărățel, 1 milion. Să trăiască copilul și familia lui. Și pentru Manu de la Hunedoara, să aibă noroc și familia lui. Și vine Fernando și a dat 1 milion pentru Florin. Pentru dinastia Fanta și toți nașii. Pentru domnul Floria. Pentru domnul Nuguț. Pentru Flori. Aia o facem răbundator. 2 milioane de la Fernando. Și încă 3 dinainte din partea lui Florin pentru Alex și Lorena, finii lui Florin. Și pentru nașul Balaci.
pentru neamul și dinastia Fanta. Du-te, Ani! Să rămână. De la domnul Venus de la Hunedoara, pentru tot neamul lui, pentru Roberta, pentru nașa Roberta, pentru Roberta de la Venus. Să treci la mulți ani, să trăiască tot neamul tău. Încă 2 milioane! Solo filarmonic. De la... Și avem nașul de la Hunedoara, băiatul lui Dănuț Sonțo, să trăiască copiii lui. Pentru tatălui, pentru Dănuț 3 milioane, 4 milioane, 5 milioane din partea lui Sonțo. Pentru cea mai frumoasă și cea mai scumpă nevastă, șefa de la Hunedoara, pentru Roberta de la nașul Sonțo. În cinstea lui Sonțo, nașul de la Hunedoara, să trăiască la mulți ani și toți nașii. În cinstea miilor din partea lui Emil, 2 milioane. Și în cinstea la fetele lui frumoase, Alicia și Papi. Și pentru ginerele baronul Tel Bahtalo și toată familia ta. Și pentru cumnatul Persi și șogorul tău. Să vină în față tot la melodia asta lui. Și pentru Mihai Regele. Să aibă noroc. Și-a dat 4 milioane. Tot melodia lui Dănuț. Emil Tel Bahtalo. Du-te, maestre Puiu! Încă milionul din partea lui Emil. O Gaboro Șogoro. O nepotă, o gâlă. Toată familia lui Fanta. Tot din partea lui Emil. Încă 2 milioane. Tot la melodia lui Dănuț. Solo formația. Din partea lui Alberius. Pentru Marius de la Frankfurt, El Bahtalo. Și pentru Dana Mondială, tot la melodia lui Dănuț. Și pentru Fabiola, pentru nevasta ta. Și pentru Dumbo, pentru tata tău. Și pentru mama ta, Etela, El Bahtali. Și pentru Fabiola, nevasta ta. Dă-i melodia asta!
Încă 50 de euro din partea lui Emil. Pentru Petrea Soboru, jupânul Mureșului, regele Mureșului, să-i dea Dumnezeu sănătate. 50 de euro în cinstea lui Petrea Soboru, tot la melodia asta, din partea lui. Să trăiască la mulți ani și familia lui. Încă... Dai, da, nu bună de mare! Rudi! De la Nașu, de la Noșu Țoțo, pentru Rudi și pentru toți verii lui. Și pentru șeful Dănuț de la Hunedoara, să-i dea Dumnezeu sănătate și la copiii lui. Încă 1 milion. Tot din partea lui Florin pentru tot neamul Fanta. Din partea lui Sonțo, pentru frumoasa ta nevastă, pentru Roberta, de pe Famino. E ciocolată românească te-aș mânca, adrenalina, pentru Nucuț. De cu melodia asta după începem darul. Pentru Dănuț de la Hunedoara, pentru Dora lui, pentru Nucuț și toți copiii și toată lumea prezentă. Și tot neamul tău de la Hunedoara. Vagabond de Hunedoara, să treci la mulți ani. Nucuț! Și din partea lui domnul Florin pentru tata lui, 2 milioane separat! Încă o strofă pentru băiatul tău și gata. Și pe... Am înțeles. În lume, dai, da, de mare, că ai băiatul de valoare. Să trăiască tata meu, E Dănuț, e Nucuț, e Dănuț și Nucuțul, salută tot județul. Încă 1 milion, pentru Nucuț.